Sibiu, Muzeul Național Brukenthal, Uniunea Artiștilor Plastici din România, Ansamblul Folcloric Profesionist Cindrelul Junii Sibiului, Teatrul Gong, Casa de Cultură a Municipiului Sibiu, Școala Populară de Artă și Meserii Ilie Micu, Sibiu, Uniter, companii, parteneri oficiali, Unicredit Bank, Dedeman, BRD Grup Societe Generale, partener special, JTI, partener principal, Lidl, partener de tradiție, Raiffeisen Bank, partener, OMV Petrol, partener de încredere, Czech Bank, partener în inovație, NTT Data, partener strategic, Pepsi, partener GLS, EON Gaz, partener de mobilitate, Autoclass, partener al sezonului de stradă, Banca Transilvania, partener Smart, Vodafone, partener al Terme Forum, Terme București, partener pentru sănătate, MedLife, Dentestec, MedLife Polisană, partener, Alianț Țilian, Google Art and Culture, Lenovo, partener al bursei de spectacole și al programului de voluntariat, Alpha Bank, apa oficială a festivalului Aqua Carpatica, vinurile oficiale a București, Transagar, Heidi Chocolate, Tulipa Flower Shop, Casa Dente, Carpatica Logistic, Romfilateria, Lăptăria cu Caiman, Sam Transport, Cronoșpan, Șura Șușara, partener Media, TV Saint Mon, Euronews Romania, Deutsche Welle, Europa Liber, Rock FM, Kiss FM, Magic FM, RFI, grupul de presă Ringier, Ager Press,